Salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit! Numele meu este Claudiu Truță și ne aflăm la nevertebrate.ro. Principalele componente ale unui sistem CO2 presurizat sunt și cele mai scumpe: butelia și reductorul. Folosirea unui astfel de sistem este aproape obligatoriu în cazul unui acvariu de dimensiuni medii sau mari. Însă ce facem dacă avem un acvariu mai mic și nu se justifică un cost atât de mare? Sau dacă nu avem un centru de reîncărcare în apropiere? Sau dacă partenera de viață nu este de acord cu prezența unei instalații atât de periculoase în casă? Sau dacă pur și simplu nu te pricepi deloc la tehnică și ți se pare dificil să montezi și să reglezi un astfel de sistem? Ei bine, în acest caz poți folosi un sistem CO2 bio. Sunt foarte mulți ani de când acvariștii au constatat că drojdia consumă zahăr și generează CO2. Gazul a fost captat și introdus în acvariu, iar rezultatele au apărut imediat. Această metodă de adiție de CO2 a fost foarte populară și intens folosită până la apariția sistemelor presurizate. Sunt sigur că mulți dintre voi ați confecționat cel puțin odată o bombă CO2. Instalația artizanală a căpătat acest nume după ce unii au încercat să monteze un robinet pentru ca gazul să nu se piardă în perioada de întuneric, când plantele oricum nu pot utiliza gazul minune. Presiunea acumulată a făcut ca recipientul din plastic să explodeze. Nu vă gândiți la o explozie adevărată cu flăcări și căldură. Este vorba doar de aruncarea lichidului pe pereți, urmat de scandalul monstru cu consoarta. Pentru că rețeta nu era simplă, pentru că oamenii nu aveau chef sau pricepere, au apărut instalațiile bio oferite de firmele de acvaristică. Simplu de montat și de utilizat, accesibile ca preț și sigure. Astăzi vă voi prezenta un astfel de sistem, cel mai simplu și ieftin, oferit de DNR-le, însă și frații mai mari funcționează pe același principiu. Voi începe să-l desfac. Avem recipientul de plastic în care se află gelul. În capacul acestuia se află capsula care conține bacteriile responsabile cu producerea dioxidului de carbon. Nu uitați unde este depozitată, pentru că nu odată s-a întâmplat ca acvariștii să nu o găsească în pachet și să reclame lipsa acesteia. Mai avem două bucăți de furtun, una mai mică și una mai mare, precum și un adaptor pentru filtrul de colț DNR care permite difuzia gazului direct în apă. Opțional puteți folosi un flipper sau un difuzor ceramic în același scop. De asemenea, avem și un numărător de bule. Cum funcționează? Se îndepărtează capacul și se adaugă bacteriile care se află în capsula de gelatină. Capsula se poate deschide dacă doriți ca producția de CO2 să înceapă cât mai repede, sau puteți să o puneți direct, timpul în care aceasta se dizolvă fiind relativ scurt. Dacă decideți să o deschideți, îndepărtați jumătatea verde. Apoi se toarnă apa călduță până la acest semn. Temperatura apei trebuie să fie între 20 și 25 de grade Celsius. Dacă apa este mai rece, producția de CO2 va începe mai târziu. Dacă este mai caldă, riscați ca producția să nu mai înceapă niciodată. Vă recomand să folosiți un termometru. Durează câteva secunde să măsurați temperatura și să eliminați posibilitatea de a greși. Pe parcursul procesului de pregătire, nu este nevoie să agitați recipientul. Se atașează furtunul scurt, care intră mult mai ușor dacă udăm capetele. Umpleți pe 3 sferturi numărătorul de bule cu apă. Cel mai simplu este să-l scufundați. Apoi urmează bucata mai lungă de furtun și la capătul acestuia se montează difuzorul pentru filtrul de colț sau difuzorul ceramic. Dacă folosiți un flipper sau un difuzor ceramic, așezați-l în acvariu într-o zonă cu o bună circulație a apei. După 24-48 de ore, producția de CO2 va deveni consistentă și va dura cel puțin 30 de zile. Nu încercați să montați robinet sau să restricționați în vreun fel circulația dioxidului de carbon prin instalație. Opțional, întreaga instalație se poate atașa acvariului folosind un accesoriu din carton care se lipește pe unul din geamurile acvariului. Acest lucru este benefic în special în perioadele reci, acvariul generând căldură și producția de gaz fiind mai consistentă. O astfel de instalație este potrivită acvariilor plantate cu volume între 10 și 60 de litri, însă DNR-le oferă produse similare și pentru acvarii mai mari. Deoarece debitul de gaz nu poate fi controlat sau oprit,
ea nu va livra aceleași rezultate ca un sistem profesional presurizat. Totuși, folosirea unui sistem bio-CO2 este net superioară lipsei oricărei surse de CO2. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi, nu uitați să vizionați și celelalte filme ale noastre, să vă abonați la canalul nostru și să distribuiți acest film. Pe data viitoare!